În numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Când duci darul tău la altar, dacă cumva îți aduci aminte că ai o problemă cu pârâșul tău pe cale, lasă darul la altar, împacă-te cu el, apoi vino și adu darul lui Dumnezeu, ca nu care cumva să-ți fie ție rugăciunea spre o sândă. Aceasta este esența Evangheliei de astăzi, pe care ați ascultat-o în pericopa evanghelică, care s-a citit la Sfânta și Dumnezeiasca Liturghie. Un împărat s-a gândit să cerceteze pe supușii săi. Și primul care a fost chemat și adus la judecată era dator cu o sumă imensă, 10.000 de dinari sau 100.000 de dinari. Strâns cu ușa sau, dacă vreți, constrâns, a reușit, cum obișnuim și noi atunci când eșalonăm la bancă o datorie sau unde avem datorii la datornici, și a spus așa: dacă mă mai îngădui, dacă cutez, cu sfială, cu bună cuvință, cu rânduială, trece-mă și pe mine cu vederea și mai lasă-mă că-ți voi plăti toate. Și s-a milostivit asupra lui stăpânul și i-a trecut cu vederea datoria. Dacă deschidem pe Teofilact al Bulgariei, sau dacă citim în comentariile Sfântului Ioan Gură de Aur, vom vedea că această datorie a fost trecută cu vederea de însuși Domnul nostru Iisus Hristos, care, înțelegând că oamenii au căzut singuri și nu se mai pot ridica singuri, folosindu-se de pedagogia Vechiului Testament, sub pretextul că legea trebuie desăvârșită și nu schimbată, a trecut starea noastră umană dintr-o stare sufletească într-o altă stare sufletească. A desființat în mod tacit, din treaptă în treaptă, din moment istoric în moment istoric și din clipă în clipă, cu cei 3 ani de activitate mesianică, toată legea Vechiului Testament. A căzut trecerea prin Marea Roșie, pentru că s-a inventat submarin. A căzut botezul lui Avram, fiindcă Hristos ne-a botezat cu apă, cu Duh Sfânt și cu foc. Ioan boteza numai cu apă, cel ce vine după mine vă botează cu Duh Sfânt și cu foc. Deci vă și iartă și vă și șterge păcatele. A desfințat legea lui Moise, care însemna dinte pentru dinte și măsură pentru măsură, sau mai pe clar, om contra om. Dacă a curvit cineva, să fie ucis cu pietre. Dacă a lovit cineva, să fie lovit. Dacă a scuipat, să fie scuipat. Dacă a scos un ochi, să plătească cu un ochi. Și a adus o lege mult mai subțire. S-a așezat pe genunchi, în genunchi, pe nisip, și a început să scrie fiecăruia păcatele cu degetul, și unul câte unul pârâșii lăsau piatra și plecau. Și la un moment dat, profitând de momentul și de clipa de centru, a întrebat-o pe femeia păcătoasă: unde sunt pârâșii tăi? Nu știu. Și Mântuitorul îi răspunde atunci de fapt ce vrea să spună: dacă ei te-au iertat, și eu te iert. Dar răspunsul final era simplu: să nu mai greșești. Deci iată ce răspuns frumos pentru un păcat care putea duce la ucidere. Cei 10.000 de talanți nu concretizează la un loc talentul dintr-un singur om. Datornicul e Vechiul Testament. Datornicul, cel cu multe datorii, e Vechiul Testament.
Și repet, Dumnezeu i-a șters toată datoria, a șters toată lacrima de pe fața tuturor. S-a răstignit pe cruce prin moarte și înviere și ne-a dăruit darul, harul, Evanghelia și iubirea. De aceea, decalogul începe să iubești pe Domnul Dumnezeu ca pe aproapele și ca pe tine însuți și tot în Evanghelie Hristos începe așa. Fericiți cei blânzi, fericiți cei curați cu inima. Deci iată două calități distinse. Dacă ești curat la inimă, nu ești răutăcios, iar dacă ești blând, nu poți fi rău. În momentul în care a spus legea mea nouă vă dau vouă să vă iubiți unul pe altul cum v-am iubit eu pe voi, aceasta a dat-o cu scopul ca lumea să cunoască că noi suntem ucenicii Lui. De predica de azi n-ar fi fost nevoie. Și nici de cele care le-ați ascultat de astă iarnă până acum. Dacă oamenii s-ar fi iubit între ei, omul trage la iubire ca floarea la căldură. Omul trage la iubire ca planta la lumină. Omul trage la iubire ca puiul la căldura cloștii. Omul trage la lumină și la căldură exact cum trage orice făptură care se hrănește din energia și puterea solară, care e harul Dumnezeu și mâna Dumnezeu. De ce lucrul acesta? Evanghelia este cea care ne atrage și ne adună. Dar ne adună într-o singură lege, a iubirii. Și în momentul în care această iubire s-a desincronizat, au apărut sectele și celelalte biserici. Multele biserici. În clipa aceea împăratul a stat liniștit, pentru că știa că a iertat toată datoria datornicului. Știa că i-a trecut cu vederea tot ce a greșit și a lăsat vreme să plătească. Dar mai mult decât plătirea, i-a dat șarvuna iertării. În schimb, acesta ieșind de la împărat, s-a dus pe cale și s-a întâlnit cu un semen de-a lui mai mic. Și aici se transpune planul de idei. De data aceasta avem lumea cunoscătoare a legii lui Dumnezeu și a cheilor legii lui Dumnezeu și a cheilor puterii cerului și a pătrundirii în împărăția cerului, că a spus Hristos undeva: vai vouă, farisei fățarnici și vicleni, care țineți cheile împărăției cerului, nici voi nu intrați, nici pe alții nu lăsați. Și așa spune. Iată că în momentul acela, când și-a dat de datornicul cel mai mic, care avea numai vreo 100 de taleri sau ceva de plătit foarte puțin, l-a strâns de gât și i-a spus: acum îmi dai toată datoria. În clipa aceasta îmi plătești toată datoria. Și aici un alt Sfânt Părinte, mai drăguț și mai finuț în gândire și mai elevat în viziunile și descoperirile dumnezeiești, spune că se mută această discuție între datornicul mare și cel mic, între trup și suflet. Sufletul stă închis în temniță și așteaptă eliberarea. De aceea și psalmistul David strigă de veacuri: scoate din temniță sufletul meu să se mărturisească numelui Tău, Doamne. Trupul, care este un pervers și un ticălos și un mărlan și un mizerabil, vine și îl ține acolo închis după poftele și mofturile lui. Cele trei mari pofte ale datornicului mare, care nu-l poate ierta pe cel mic, sunt uitarea, nepăsarea și lenea. Uitarea de Dumnezeu, nepăsarea de mântuire și lenea de nevoință. Toate acestea au la rădăcina lor iubirea de sine. Mâine am să postesc, mâine am să mă rog, mâine am să mă duc, mâine am să fac, mâine am să mă priveghez, mâine am să mă nevoiesc, mâine am să fac milostenie. Și această satană a amânării vine și îl ucide pe trup, picătură cu picătură, dar mai mult decât atât, toți acei talanți de care am vorbit vin și se transformă în patimi. Patima iubirii de sine care naște.
înfrumusețarea de sine. Și noi știm ce înseamnă înfrumusețarea. Până nu-și face om averi nenumărate și luxuri nenumărate, nu-i sănătos. După aia, cruțarea de sine, somnul bun, saltelele luxoase, cerșafurile mătăsoase. Apoi, trufia de sine. Ăla din Evanghelie era prost, îmbla în vison și în purpură. Astăzi, trufia de sine este alimentată cu totul altceva. Nenumăratele sau să folosim un termen, nesocotitele bijuterii și luxuri care omul spune asta îmi trebuie că mă așează, asta îmi place că mă reprezintă, asta îmi place că mă definește, asta îmi place că mă face mai frumos. Și atunci încep cheltuielile costisitoare legate de lăcomia de avere, de zgârcenie și de iubirea de arginț. Și în momentul când vine acesta, urmează altă etapă, desfătarea. Și peste această etapă a desfătării, începe alterarea celor cinci simțuri, urechea să asculte numai prostii și lucruri josnice, ochiul să vadă numai lucruri păcătoase și stricate, și asta nu mai trebuie să vă spun dumneavoastră, câtă industrie din aceasta senzațională străbate mass media și toate canalele TVR-ului și ziua și noaptea, pentru om, ca să înțeleagă că cea mai sfântă taină din taina tainelor, familia și viața, sunt reduse la rang de sex. În momentul în care desfătarea merge la extrem și păcatele duc la extrem, și atunci acest trup nenorocit, că nu-i pot spune altfel, care ar putea să fie o casă a Duhului Sfânt, un templu al Duhului Sfânt, o casă a sufletului, ar putea să fie un altar dumnezeesc, devine unealta satanii. Și atunci Hristos a spus, dacă ochiul tău te smintește, scoate-l. Atunci Hristos a spus, dacă mâna ta te smintește, tai-o. Dacă piciorul tău te smintește, tai-l. Dacă urechea ta te smintește, tai-o. Adică cum? Oprește păcatul. Stăpânește-te. De aia se referă la simțuri. Stăpânește-te că ești în moarte. Că spune mai bine să mergi ciung în foc, ciung în împărăția lui Dumnezeu, decât întreg în foc. Și de ce spun foc? Focul și vâlvătaia ispitelor care cuceresc lumea. Nu s-a supărat Dumnezeu niciodată pentru omul care a băut. Nu s-a supărat Dumnezeu niciodată pentru omul care a mâncat. Nu s-a supărat Dumnezeu pentru omul căzut în desfrânare. Și avem aceste pilde în Sfânta Evanghelie. După ce a umblat în toată țara păcatului și a călărit toate roșcovele și a păscut toți porcii, fiul risipitor s-a întors la casa părintească și drept răsplată n-a primit hârtie de dojană, de avertisment sau a primit vot de blam sau ce se mai cheamă sancțiunile astea lumești, litera I, litera I, litera F. Nu. Și tatăl i-a căzut pe grumaj, l-a sărutat, i-a dat haina nouă, i-a dat inelul, i-a dat mantia, i-a dat sandalele și i-a junghiat vițelul. Deci atât care a fost măsura iubirii lui Dumnezeu față de datornicul care a greșit, față de datornicul mic. Pentru că datornicul mic este în legătură cu cel mare. Datorită sufletului avem rațiune, datorită sufletului avem memorie, datorită sufletului avem inteligență, datorită sufletului gândim rațional, datorită sufletului vorbim, datorită sufletului înțelegem și avem puterea de discernere, acestea sunt puterile sufletești. Datorită sufletului facem alegerea între bine și rău și datorită sufletului cugetăm și dorim de Dumnezeu. Deci el este cel care îi dă trupului valoare, altfel el ar fi un monstru animal ca toate celelalte mamifere pe care Darwin le-a descris atât de frumos în evoluționism și noi le-am învățat timp de 50 de ani pe vremea ateismului. De ce am amintit lucrul acesta? În momentul în care sufletul este pus în om, din momentul concepției lui și până la ieșirea din viață,
Acest suflet la început are asupra trupului un efect benefic. De ce? Prin puterea sufletească vine lumina cunoașterii lui Dumnezeu. Auzi de credință, citești de credință, înțelegi de credință, ți se povestește de credință. Dar și acest suflet are o barieră. Care este bariera? Liberul arbitru. Decid dacă sunt bun, decid dacă sunt rău. Decid dacă iubesc lumina sau decid dacă iubesc întunericul. Decid dacă vreau să stau în rând cu oamenii sau cu animalele. Căci omul în cinste fiind s-a alăturat dobitoacelor fără de minte și s-a asemănat lor. Psalmistul David. Spune-mi tu ce înseamnă un bețivan borât într-un șanț. Un porc. Și păcat că porcul nu bea. Ce înseamnă un om dezmățat care distruge familia sau copiii sau distruge ceea ce numim noi unitate familială și ajunge să umble lela de colo-colo? Un destrăbălat, un șobolan, un câine care linge borătura, spune Evanghelia. Deci, iată cât de josnic se poate coborî om. De ce? Pentru că deasupra tuturor tainelor stă Hristos. Ți-a dat șansa să ai femeie și așa spus. A fost unul chemat la cină și a spus, nu pot, Doamne, să vin. Mi-am luat femeie, mă duc să o încerc. Mi-am luat țarnă, mă duc să o lucrez. Mi-am luat boi, mă duc să ar. Mi-am luat, ce am mai luat? Am mai cumpărat încă ceva. Mă duc, am treabă. Deci era ocupat. Nu l-a deranjat pe Dumnezeu. Era în activitate. Dar l-a deranjat pe Dumnezeu în mod deosebit, că în momentul când i-a chemat pe toți din uliți și de la garduri și i-a pus la nunta fiului de împărat, unul n-avea haină de nuntă și l-a întrebat, tinere, prietene, haina nu ți este de nuntă. Deci tu ce cauți? Pe care poartă ai intrat? Că Hristos a spus, eu sunt ușa, prin mine cine va intra, va ieși și pășune va afla. Eu sunt ușa oilor, eu sunt ușa Tatălui. Legați-l și dați-l afară la focul nestins. De ce lucrul ăsta? Pentru că păcatul se stăpânește și se conservă numai și numai cu foc. Rugina de pe metale, cu ce o distrugi? Prin topirea metalelor. Aurul cu cel purific și îl faci strălucitor? Prin foc. Deci, materia, cu ce o noiești, o curățești? Toate gunoaiele, când faci primăvara acasă, curat, ce faci? Le dai foc. Ce se întâmplă cu cenușa aia? Devine îngrășământul pământului. Ei, așa și omul cu păcatele lui. Focul acestor păcate mistuit de mânia lui Dumnezeu înseamnă iad. Ăsta e iadul. Suma tuturor putorilor păcătoase săvârșite de mintea noastră, de trupul nostru și de rațiunea noastră. Pentru că Ioan Maximovici a arătat clar. Sunt trei feluri de păcate care se pedepsesc. Sunt păcatele din greșeală, care nu se socotesc, și a spus și David, neștiința și tinerețea nu o pomeni, Doamne, că ar trebui să avem numai tineri morți, deși se cam vede în ultima vreme că unii sunt morți în accident, unii se sinucid, unii se otrăvesc, unii fac alte nenorociri, unii mor de tot felul de nenorociri. Deci semn că tineretul a depășit o măsură și atunci Dumnezeu îi mai potolește. Dacă pe fiul văduvei din Nain l-a înviat, ia că pe fiii văduvilor noastre îi cam pocnește în numele Tatălui. Al doilea păcat pe care Dumnezeu îl iartă este păcatul împotriva Fiului și a Tatălui. Adică, ceea ce greșim noi zilnic fără să ne dăm seama din firea omenească. Dar când greșim împotriva Duhului Sfânt, nu se mai iartă. Când greșim împotriva lui Dumnezeu și a evidenței divine, știi că e rău, dar faci rău. Știi că nu-i bine, dar continui să faci rău. Și mai ai și nesimțirea sau neobrăzarea să spui și ce dacă, ce fapt, ce toată lumea aia fac și eu. Dacă nu-i convine lui Dumnezeu, o vorbă ascultată din gura unui creștin, n-are decât să-mi ceară mie socoteală. Ca și cum Dumnezeu își ia într-o zi bilet de voie și vine în Hârlău sau în Botoșani sau în Suceava să-l întrebe pe Ion, mă, tu de ce pași vaca duminica și nu ești la liturghie? Nu, tată, crapă vaca și Ion își rupe gâtul, asta e pedeapsa. Deci nu stă Dumnezeu să facă procese verbale. Și în cele din urmă, plata păcatului este moartea. Și de ce? Că este o moarte dublă.
odată că e trupească și suferă trupul. Și odată că e sufletească și suferă sufletul. Și aici am vrut să mă întorc de unde am rămas. Dumnezeu i-a pus sufletului o barieră. Acea barieră se cheamă conștiința. După Filocalici și după părinții din Filocalie, ea spune așa, că lucrează la marginea conștiinței când ajungi la virtute și nu-i mai nevoie, că dacă îl iubești pe Dumnezeu, n-ai nevoie de conștiință, că te duci din dragoste în dragoste și din iubire în iubire, adică tot te-ai ruga, tot ai fi bun, tot ai face fapte bune, deci ești într-o dornică, permanentă lucrare de bine. În clipa în care faci rău, conștiința adoarme în momentul când păcatele depășesc limita. Așa am să vă dau o pildă. Ați văzut, poate și ați avut ocazia, o fată, să luăm ceva abstract, o fată, când o pupă prima dată un băiat, se înroșește și se sfiește. Dacă a căzut prima dată în păcat, poate chiar și plânge și o vreme e retrasă, e timorată, nu știe ce s-a întâmplat. Dar în momentul în care a intrat în ea nesimțirea și conștiința a adormit, vine și îi spune lui măsa și lui tată, știi ceva, mamă și tată, e viața mea și fac ce vreau cu ea. Păcătuiesc cât vreau eu, că eu dau răspuns. Și păcatul nu mai devine nici o cădere, nici un accident. Păcatul devine un profit. Prostituție. Și atunci întreabă mama disperată, vai părinte, ce să fac, a luat-o pe căi greșite, nimic nu faci. Te uiți la ea cum o chinuie demonul, citești psaltirea și îl lași pe Dumnezeu să o trezească când va găsi de cuvință. Deci tu nu poți schimba cu nimic mersul istoric al lucrurilor. Deci în clipa în care conștiința a adormit, acel om merge din întuneric în întuneric, din greșeală în greșeală, din păcat în păcat, din prostie în prostie. Că poate, când nu te aștepți sau când nu vrei, conștiința se deșteaptă și omul își revine în sine. Că așa a făcut fiul risipitor. Și revenindu-și în sine, s-a dus la tatăl și a spus, tată, am greșit la cer și înaintea ta. Și atunci lucrul respectiv va lua sfârșit. Și am avut ocazia să văd și aceste fericite lucruri. Dar de ce vă spun lucrul acesta? Pentru că ăsta este modul de a pătrunde păcatul dincolo de conștiință. La început să se pare o întâmplare, să se pare o curiozitate, să se pare ceva anormal și te frământă, iar după aceea să se pare normal. Totul, deci pentru omul păcătos, totul este permisibil. Sau va găsi răspuns la orice fel de păcat săvârșește. Va avea răspuns pentru fiecare lucru. Dacă îl întreb de ce fumez, nu mă pot lăsa de fumat, dar n-a făcut niciun efort să scape de țigară. Dacă îl întreb de ce bea, îți spune, nu mă pot lăsa de băutură, dar nu-ți justifică de ce nu se poate. Ai făcut o încercare, ai băut în loc de 5 pahare, 2. Le spun întotdeauna și când vin la spovedit, domnule, nu te oprezi de băutură, că e ceva nefiresc. Mi se pare anormal de la 10 litri să te oprești brusc să nu mai bei. Dar bea, domnule, un pahar dimineața, unul la amiază, unul seara, unul la miezul nopții, nu mai bea tot grămadă ca Vita la tigaia cu apă. Nu pot, părinte. Nu poate, dar nici nu vrea. Deci nu depune nici cel mai mic efort. De ce? Nu mai există conștiință. Iar un alt păcat, care este mai periculos, că ați văzut în Evanghelie, eu nu m-am dus pe firul Evangheliei, că am zis că n-are rost să repet ca papagalul Evanghelia, ați ascultat-o. Și a strâns datornicul cel mic de gât și i-a spus așa, până nu plătești toată datoria, îți închid și copiii și soție tot. Cine sunt copiii și soția? Mintea cu gândurile. Chiar dacă sufletul ar vrea să cugete frumos și bine, trupul nu-l lasă. Chiar dacă ar vrea sufletul să se elibereze sau mare o zvâcnire dumnezească, trupul le înnăbușă. Și sunt trei moduri prin care trupul înnăbușă sufletul. Am să vi le spun. Afară de păcatul nesimțirii, care este cel mai periculos păcat și chiar oamenii îl folosesc, dragă, dar ești nesimțit, adică nu mai ai măsură. Deci nesimțirea înseamnă să nu mai cugeți la nimic, să fie exact ca porcul, ca să folosim un termen. Ei! Afară de nesimțire, care e moartea sufletului, mai sunt trei moduri în care trupul înnăbușă sufletul. Și întâlnești. Frate, de ce nu faci rugăciuni?
Nu vreau să greșesc înaintea lui Dumnezeu. Nici nu mă rog, nici nu știu legea, nu vreau să cunosc, să am păcat. E părerea dumitale. Numai pentru simplu fapt că ești pervers și știi că alta e viața decât cea pe care o trăiești, înaintea lui Dumnezeu tu vei fi măcinat de această orgie sufletească. Nu citesc ca să nu cunosc. Asta e părerea dumitale, fiule. Să trăiești tu cu impresia că Dumnezeu e atât de slab și de îngust în gândire să-ți tolereze ție, ideea că tu ai putea ști legea, dar pentru că n-ai citit, ai scuză. Din contra, vei avea dublu efect de pedeapsa păcatului, pentru că știai că treaba este altfel, dar nici n-ai vrut să cunoști, adică și rea voință. Pe viclean urăște Domnul, spune psalmistul. O altă etapă în care sufletul este înnădușit de trup este lipsa de frică de Dumnezeu. Frica de Dumnezeu e începutul înțelepciunii, iar dragostea e desăvârșirea. Iar Iisus Sirah are o vorbă frumoasă: cu frica de Dumnezeu să abate tot omul de la rău. Așa spune. Și iarăși Iisus Sirah: fiule, adu-ți aminte de cele de pe urma ale tale și în veac nu vei greși. Adică ce înseamnă să-ți aduci aminte de cele de pe urma ale tale? Noi stăm în biserică, uite acum toți, eu vorbesc și voi ascultați. În clipa asta un om cade jos, neînsuflețit, i s-a oprit inima. Poate el controla sau gestiona această problemă, sau eu de aici, sau voi de acolo? Nu. Ne uităm neputincioși, cum împăratul cel mare, văzând pe datornicul obraznic că cere socoteală celui mic, și am să vă spun eu îndată cum e socoteală, că n-am ajuns la ea. Vine și ia și cere toată datoria. Vino cu asta, te judec eu, dacă judești tu înaintea mea. Și ăla rămâne mort de însuflețit, îl punem în sicriu, a mâncat un colac și de mâine râdem, ea că mai muri cu tare, o cruce în plus la eternitate, la Bunavestire sau la Sfântul Pavel. Nu așa, frate. În clipa în care tu nu îți poți gestiona viața și nu ești stăpân pe zilele tale, începi să te gândești că în orice clipă ai putea muri. Dar nu mă gândesc la moarte ca la o spaimă. Mi-a plăcut într-o zi când a zis un băiat: mulțumesc Dumnezeu, părinte, că am trecut bine și peste moartea tatei și peste moartea mamei. Dar de ce ar trebui să treci rău? Adică cum? Întâlnirea omului cu Dumnezeu trebuie să fie un prilej de frică. Păi dar de asta ne și cheamă. Dacă nu ne-ar chema la El să ne îndumnezească din nou și să ne aducă la starea adamică de la care am plecat, noi am fi niște criminali, n-ar avea nimeni parte de rai. Pentru păcatele care le-am săvârșit, am fi în universul creat de Dumnezeu, am fi o imensă groapă comună de gunoi. Ce vedeți în vărsătoarea de la Tomești, această ghienă puturoasă, care când miroasă sau bate vântul, trebuie să ții blocul închis și aerul condiționat deschis, aia ar fi universul cu toată putrăgăiciunea oamenilor. Sau închipuiți-vă o altă catastrofă umanitară. Să spunem că Dumnezeu ne-ar fi dat pedeapsă veșnică, cum și păcatul ar fi trebuit să fie veșnic. Și fiecare om, repet, și vă aduc aminte, fiecare om ar fi trebuit să nu moară niciodată. Mă refer la nemurirea trupului, nu a sufletului. Închipuiți-vă toate neroziile, oameni tăiați de tren, oameni cu cancer, oameni bolnavi, cu râie, cu bube, cu lepre, cu sida, cu toate nenorocirile. Ei, închipuiți-vă toți acești oameni târându-se pe pământ ca niște verni. Noi și așa suntem frumoși că ne mai machiem, dar păi de la 90 de ani în sus, când ne zbârcim ca niște răchizi de alea pusă la marginea apei să nu rupă malul. Ei, vă închipuiți cum ar fi arătat un om bolnav de cancer de 500 de ani, cum ar fi arătat un om bolnav de lepră de 300 de ani, cum ar fi arătat un om bolnav de o boală incurabilă, o ciroză sau bolile astea care distrug omul ca chip și ca formă, sau reumatisme, sau artroze, sau alt fel de boli care mai sunt. Cum ar fi arătat această planetă cu aceste cadavre în mișcare nemortificate? V-ați spus vreodată întrebarea dacă noi am fi putut trăi sau am fi murit de frică? Și această urăciune nu pentru faptul că Dumnezeu nici n-a creat așa ceva,
ce a îngăduit pentru păcatele noastre, să arătăm așa, ce a îngăduit ca păcatul să-l sluțească pe om ca la turnul Babel. Ați văzut la turnul Babel cum i-a făcut în toate culorile, și negri, și roșu, și albaștri, și cu cap de bou, și cu cap de cal. Citiți cronograful lui Chedrinos. Ei, acea pedeapsă a fost după păcatele la fiecare. Și așa a apărut toate națiile de oameni de pe pământ, că Dumnezeu nu-i nici negru, nu-i nici verde, e Duh și Lumină. În clipa în care Dumnezeu și-a dat seama de această catastrofă săvârșită de noi, prin protopărinții Adam și Eva, a zis, omul e bine să se întoarcă din țărâna din care a fost luat. Ca apoi când va suna trâmbița veacului, țărâna să-și dea înapoi ceea ce a înghițit, iar omul să se scoale într-o slavă, într-o putere, într-o cinste. Și mai este a patra stare. Slavă, putere, cinste, nu mai știu, așa, și să stea la judecată într-o clipeală de ochi la măsura bărbatului desăvârșit. Adică, ce vom vedea la judecată? Babe zbârcite cu cârje, moșnegi în cărucioare? Nu. Toată suflarea care a creat-o Dumnezeu de la Adam și până la sfârșitul lumii va sta pe norii cerului la deplinătatea măsurii lui Iisus Hristos la vârsta de 30 de ani. Deci când omul e frumos și integru, acesta e chipul creației lui Dumnezeu. Chipul pe care l-a purtat Hristos prin deșertare din Fecioară la vârsta începerii propovăduirii Evangheliei pe pământ. Deci, vedeți cât dar a pus Dumnezeu. De aia spun că i-a îngăduit datornicului să ierte tot, dar el n-a putut să ierte. Și acum mă întorc în ce constă iertarea. În momentul în care noi venim să dăm socoteală sau suntem trași la socoteală, între trup și suflet e o luptă. Și am ajuns că mai rămas, mai am două stări, le-am vorbit și a treia nu. Mai este o stare prin care trupul nădușe sufletul. Lăcomia și lipsa de măsură. Ați văzut cum arată un om care mănâncă nemăsurat. Ați văzut cum arată un om care bea nemăsurat. Ați văzut cum arată un om care ucide, un om care desfrânează, un om care este rău, vicios, parazit, mizerabil. Voi scuipați pe stradă când vedeți câte unul din ăsta din canal care n-are nicio identitate. Și aia e numai o mică formă a păcatului. Deci nu-i forma finală. Dar mă întreb, cum se simte sufletul în noi? Cum se simte sufletul în noi când în vămile văzduhului, în cartea scrisă de protosinghelul Nicodim Mândiță, după dogmatica lui Damaschin și învățătura altor sfinți părinți, scrie așa, vai, câtă frică este sufletului când, și câtă teamă este când se desparte sufletul de trup. Și zice că în momentul în care sufletul a ieșit din trup și este obligat să stea lângă el 3 zile din clipa morții, Dumnezeu îl obligă pe suflet să sărute trupul mortificat pus în raclă, ca apoi să zboare la cer pentru vămile văzduhului și începutul drumului veșniciei. Deci e eschatologia particulară. Și în clipa aceea zice că sufletul se îngrițoșează și se spăimântă și nu îndrăznește a-l săruta. Și îngerul îi spune, sărută-l că te întâlnești cu el la judecată, nu te strica cu el pe cale. Mergi în păcat. Auzi? Mergi în păcat. Deci la noi judecata nu începe când a să suni tototom arhanghelul, nicio treabă. Judecata începe de aici, de aia spune când aduci darul la altar, împacă-te cu pârâșul pe cale. Nu Ileana din capul satului care i-a furat găina sau Ion care i-a luat iarba din grădină, nu. E conștiința ta care când vii să dai darul la altar, Doamne, iartă-mă și pe mine de păcatele mele, ei, te-aș ierta Ioane, dar ai tu ca mulți în urmă care nu i-ai iertat. Deci, tu trebuie să te întorci întâi în conștiința ta să știi că n-ai nimic cu ăla, cu ăla, cu ăla, cu ăla, ca rugăciunea ta să nu se facă într-un păcat. Că era în pateric o chestioară foarte simplă, Părintele Cleopa o folosea cumva întotdeauna ca rang de dogmă, deci considera el că e cea mai concludentă. Să duce ucenicul la bătrân și spune, uite, fratele mi-a greșit și nu-l mai pot ierta. Și bătrânul i-a spus, dai simplu, fiule, ce te tulburi? Începând de diseară să nu mai spui și ne iartă nouă greșalele noastre, pe cum și noi nu iertăm greșiților noștri.
Păi cum, părinte, să schimb rugăciunea Tatăl nostru? Nu, nu o schimb, eu spui așa cum o simți. Păi da, dar nu s-ar supăra Dumnezeu? Nu știu, asta îl întreb pe El. Deci și noi, atunci când ni se pare că suntem perfect de perfect, curați de curați, sfinți de sfinți, nu iertăm. Păi eu nu te iert că sfânt. Bun? Pa. Deci n-ai ce discuta cu mine. Și atunci Dumnezeu va cere El socoteala și măsura acelei iertări. Pentru că în momentul în care tu vei face rugăciune, cum spune psalmistul și cum spune Scriptura, vei grămădi pe capul tău bolovani de foc aprinși. De ce? Să vă mai pun eu întrebarea ce simt doi oameni când s-au certat și după aceea ar vrea să-și arunce vorbe de tot felul. Și vă spun eu cum îi cauți din adâncul sufletului să arunci cei mai murdari din tine, crezând că cu aia îl desfințezi și îl lovești. Nici pe dracu, mai rău faci, adică atâta ură stârnești în trânsul. Nifon al Constanțianei, când se ceartă doi oameni, dracii joacă horă în jurul lor. Citiți cartea aia, un episcop ascet minunat. Deci abia așteaptă dracu să vadă doi creștini când se ceartă, că au și făcut oră în jurul lor. De ce? Aia e bucuria lui. Acolo se calcă legea lui Hristos, cum v-am spus eu când am început predica. Nu de predică e nevoie. Noi dacă ne-am iubi, ortodoxia ar fi o mare de iubire. N-am avea nevoie de texte evanghelice și de ce a spus Ioan Gură de Aur și cu Grigori din Azian și cu Kiril Alexandriei. Treaba lor ce au spus. E pe vremea lor și s-a trecut. Dar uite că întâmplarea face că ele au spus la vremea lor și ele nu sunt plinite nici până în zilele noastre. Exact ca și o poezie din limba română. S-a scris Luceafru cu 100 de ani, dar n-a învățat-o nimeni niciodată. Dar dacă auzi, o, Luceafru, o, poezie, o, dar e grea. Ăla nu i-a fost greu să o scrie, iar nouă nu-i greu să o citim. La fel, Sfânta Scriptură. Scrie acolo în Scriptură de ateori. Să nu furi, să nu ucizi, să nu fii desfrânat, să nu dai în cap, să nu-ți faci chip cioplit, să nu râvnești la bunul altuia cu vicleșug, să nu ucizi, să nu te închini chipurilor cioplite, să nu fii cu vicleșug asupra lucrurilor aproapelui. Decalogul tău, să-ți cinstești părinții, să trăiești de ani mulți și fericiți. Dar câți fac asta? Ce a, părinte, dar asta știu. Eu știu că știi. Dar faci? Ei, asta e lupta dintre suflet și trup. Deci, sufletul este înnădușit prin răutatea și bunăvoința și reaua voință a trupului. Deci, trupul nu simte nevoia să-i dea sufletului voie să se mântuiască. Deși, v-am spus, tot ce face trupul în lumea aceasta, începând de la medicina pe care ne folosim toți de ea, știința care ne folosim toți de ea, cultura care ne folosim toți de ea, bunăstarea care ne folosim toți de ea, progresul, tot ce vedem în jurul nostru este creat de suflet, nu de trup. Noi avem impresia, uai, dragă, ce deșteaptă sunt, am 4 masterate și 3 diplome. Da, mă, dar nu s-a ale trupului, s-a ale sufletului. Sufletul are puterea inteligibilă și rațională de a-i da putere omului să aibă memorie și gândire și neuroni să vorbească, să scrie, să explice. Sufletul te-a ajutat să înveți cursurile, dar trupul se împăunează și nu îl mai bagă în seamă pe suflet. Și atunci apare lupta. Și unde e lupta? Vii la spovedit, da? Și începi să spui, aia nu pot, aia nu vreau, aia nu fac, aia nu-mi place, aia așa. Asta e prima variantă de perversitate. Și începe varianta a doua. Nu eu sunt vinovat, părinte, nevastă mea m-a făcut să fac așa. Părinte, nu eu sunt vinovată, bărbatul m-a împins să fac așa. Dar nu-i niciunul, nici altul vinovat. Este tot viclenia din noi care nu vrea să recunoască și să fie sinceră cu ea însăși, ca ființă, și să spună, da, Doamne, mi-a plăcut și senzualitatea, mi-a plăcut și sexualitatea, mi-a plăcut și băutura, am simțit pasiune și când am băut, și când am ucis, și când am furat, am făcut-o cu sete. Poate chiar uneori ai spus, și asta auzită de mine, Doamne ajută, părinte, să nu mă prindă când fur de la servici. Doamne ajută să te audă Dumnezeu. Deci, îți dai seama că omul are o justificare la toate? Îți dai seama că el are rugăciune și pentru când face rău? Deci, omul, dacă îl lași, are liberă exprimare și la ce este rău să transforme în bine. Și am și spus odată, în momentul când la domnia și la puterea și la cârmuirea unei națiuni domnește fără de legea, că așa spune psalmistul în versetul 8. Dacă omul de nimic se ridică sus, nelegiuitul găsești pretutindeni. De ce? O cetate care are oameni serioși
în vârful cetății, împăratul, poate să aibă supuși stricați? Nu. Și este o pildă, eu nu știu unde am citit-o, poate voi fi spus-o. Un împărat a dat o lege și a spus așa: cine greșește în împărăția mea cu tare lucru se întâmplă asta, cine greșește cu tare lucru se întâmplă asta, cine greșește cu tare lucru se întâmplă asta. Și care credeți că era formula de pedeapsă? Formula de pedeapsă era chiar scoaterea ochilor. Vă dați seama că în toată împărăția s-a făcut o disciplină nemai întâlnită. Și toată lumea s-a îndreptat și într-o zi fiul împăratului, fiind mai îndrăzneț că e fiul de împărat, a săvârșit-o fără de lege. Și bineînțeles că supușii abia au așteptat să vadă cum se va pune pedeapsa în aplicare, mai ales cu fiul împăratului care a dat legea. Și apoi vă spun și de ce v-am spus istorioara, ca să vedeți cum e cu un datornic și cu cealalt. În clipa aceea s-a făcut divan, cum s-a adunat sfatul de judecată. Și împăratul a spus: onorată curte, fiul meu astăzi a săvârșit fără de lege. Urmează să-i aplicăm pedeapsa hotărâtă prin lege. Jumătate din curte a spus așa: nu împărate, că e moștenitorul, trebuie să-l iertăm. Jumătate din curte a spus: trebuie să-l ierți, că e tânăr și nu pricepe. Și împăratul a spus: nu, eu dau ultima sentință. Îl voi pedepsi cum voi găsi eu de cuvință. A luat paloșul și a scos un ochi lui și a spus: ăsta este ochiul cu care am greșit când am dat legea, negândindu-mă că și în familia mea se poate greși. Și ăsta e ochiul fiului pentru că a greșit. Doi am scos, că așa am spus. Deci aceea este dreptatea și judecata cinstită înaintea lui Dumnezeu. Când te duci la spovedit, la trup să-i dai post și rugăciune și mătănii și să-l târii la biserică cu lanțul de gât, chiar dacă el vrea la crâșmă și la păcat, să-i spui: porcule, stai aici că mă tragi la rele. Ascultă glasul conștiinței și al lui Dumnezeu. Iar sufletului să-i spui: frate, hai cu nasul în ceaslov și în vețile sfinților să te înviu puțin și pe tine, puțină terapie intensivă, să cunoști calea spre cer. De ce? Pentru că sufletele se sălbăticesc. Și de unde știm lucrul ăsta? Când deschizi în postul mare, la canonul mare, cartea lui Andrei Criteanu, este acolo o strofă unde spune: vai înnegrite suflete, cum să fie sufletul negru, mamă, dar sufletul e lumină divină, e din Dumnezeu, de unde și-a luat ființă. Da, avem posibilitatea prin adormirea conștiinței din sufletul nostru să facem o monstruozitate. De aceea, când moare un om rău, chiar oamenii sunt cei care spun: dă-l la dracu că a fost un om de nimic, bine că s-a dus. Da, este termenul popular pe care îl auzi în popor. Bine că a murit, nu era un om de nimic, n-avea suflet. Deci asta e mai periculoasă vorbă, n-avea suflet. Deci n-avea suflet pentru că era mort și plin de păcate. Ei, în momentul când punem datornicul care a fost chemat să dea judecată și răspuns pentru toate, ne gândim la judecata obștească a lui Hristos care ne va chema pentru tot ce am săvârșit, iar când vorbim de datornicul mic, vorbim de suflet pe care noi îl judecăm și îi putem da aspirații spre lumină. O spovedanie curată îl luminează, o pocăință curată îl luminează, o îndreptare și o pravilă corectă, puțină, măruntă, echitabilă și pe măsura fiecăruia îl echilibrează, o viață de sfânt sau un cuvânt de folos din cărțile bisericești îl ridică la măsura care trebuie. Și chiar vă recomand, nu știu dacă are Acila Pangar, cereți sau căutați cartea Calea Sufletului în Veșnicie. Și după ce veți citi cartea aceasta, îmi veți spune ce ați trăit și ce ați simțit. Eu această carte am avut fericirea să o citesc când eram în clasa 7-a, deci de la o bătrână care acum e maică. Și după ce am citit-o, la vremea aia se bătea la mașină, nu era ca acum. Scriam cu pixul din ea tot felul de foi și le păstram, că zic: băi, să mai arăt eu la alții ce am citit, ce am descoperit. Era
cărată de prin Sihăstria la vremea aceea, era o vatră din asta mai călugărească, unde se păstra relația asta biserică-credincioși, chiar dacă era vremea lui Ceaușescu. Și vreau să spun că nu m-am făcut mai bun sau mai rău, dar am conștientizat în fiecare clipă și chiar vă spun sincer, când mă spovedesc, chiar îi spun la duhovnicul la care mă spovedesc, vă rog să înțelegeți că nu fac păcate fără de voiele mele, toate sunt cu voie, pentru că știu prea bine și ce am de făcut și știu prea bine și ce am greșit. Și le-am făcut cu convingerea că e păcat, dar le-am făcut. Și eu mă simt vinovat că le-am făcut cu știință, nu fără știință. Fără știință greșește un copil, greșește o babă de 80 de ani, greșește un elev de școală, că ăla nu știe. Dar noi ăștia maturi, să fiți siguri și conștienți că nu greșim decât cu știință. Și sluga care e vicleană și o va găsi stăpânul mâncând, bând, dormând și desfrânând, o va bate aspru și o va certa până la aruncarea în focul cel veșnic. Amin.